Salut, sunt o fantomă și astăzi vom vorbi despre inexistență. Probabil că te gândești ce cauți pe acest video. Poate că nici nu ești aici. Poate că YouTube-ul nu există. Poate e totul în mintea ta. Ce ai face dacă mâine Mona Lisa originală din sufrageria ta ar începe să plângă? Te-ai gândit că e o eroare de simulare? Dacă e doar un efect al umidității din locuință sau o conspirație. La fel de bine, e posibil să fii nebun, legat cu o cămașă de forță, într-un sanatoriu. Ce te face să crezi că părinții tăi sau blocul în care trăiești există cu adevărat? Dacă ești de fapt doar un simplu jucător în metavers, ce argumente ai pentru faptul că ceea ce vezi este real? Nu îi poți întreba pe alții. Poate sunt programați să te mintă. Sau poate dormi și ei sunt doar niște personaje din visul tău. De ce te stresezi cu viața, neștiind dacă mâine există de fapt? Sau dacă în acest moment chiar respiri? Dacă durerea ta de măsele pe care o simți, de fapt nu există. Și nici dentistul tău. Poate de fapt e o plăcere. S-a încărcat dintele cu energie de carie și de fapt e o plăcere la nivel înalt, care îți va fi furată de dentist. Și îl mai și plătești pentru asta. Poți să fii sigur pe ceva 100%. Ce e 100% în primul rând? Sună foarte aleatoriu. Poate șansele de fapt sunt 100 la 1.000.000, adică foarte mici. Dar matematicienii sistemului te-au mințit ca să-ți altereze realitatea. Zidul, ușile, poate sunt doar limite ale creierului și tu poți să transcenzi prin ele, ca o fantomă prietenoasă. Totul și nimic pot exista în același timp. Și poate nici acest video sau această serie nu există de fapt.